Bravo, Urgui! Gata, gata! Nebunit să strigă pe mă. Aud, bă! Cu mâna se bate, cu mâna! Cu mâna! Bravo, campion! Bine, coaie. Avi! Protejează mingea, bravo, bă! Hai, Andrei! Hai, Andrei, că-mi plăcut! Andrei! Driblezi, dar dai pase, da? Și dai goluri, că-mi plăcut! Hai, Mercule! Încearcă șuturi de la distanță! Hai, Mercule! Bă, Andrei, încearcă șuturi când ai culoare! Da. Bă, Andrei, cu șiretul. Stai că da, bă, gol, bă! Stai, bă, Viorelene! Bravo! Băi, îl văzut pe Viore cu limba scoasă pe văd. Hai, țineți oamenii! Bă, Andrei, vezi că pleacă. Vezi că pleacă spatele tău! Bravo! Bravo, bă, Andrei, bă! Bravo, Bravo, dai cu ea față! Bravo, bă! Și pleacă Șubi! Bă, Șubi, Bă, Șubi, bă, ești prost! Mercule, nu jucați nimic, bă, te scot afară! Mamă, stai să bag pula, intră la uza, că Ciora se sperie. Lua vântul pe Ciora. Bine, Ciora. nu se complică. Bă, dai un. Ciora, nu te complica. Că n-ai de ce spune. Și aplaude la uite. Ce că la Nu se complică. Vali, zi-ne despre Ciora. Nu se complică, ce de Cine? Ciora asta. Nu se complică. Uite la Viorel! Uite, bă, uite cum face ăla. Bă, tu uite de la ăla în alb. Uite ce că la el. Dar n-au mutru nicio fază. Ce că la el. Păi să încurajeze. Bă. Urgui! Da, lui Edi! Da, bă, te complici! Te complici.